Cine de soruntă aceste întrebări? Nu i-am întrebat. Poate, 5 scaune. Acum tragi și film. Mă filmam. Nicu, dacă aveai o Steadicam era mai bine. Ce să am? O Steadicam, Da. Puneți pe o fotografie acum. Se vede? Nu, dacă nu-i Dunga, poți să treci, mi-o pun un bărbat. Eu mi-am pus-o Dunga. Ți-o pun un bărbat? Tu pus o fotografie, mă. Haide, Este orașul? Da, înainte, nu? Normal. Nu. Gata. vreau să încep eu această conferință în Casă Nouă, aici la Organizația Municipală PDL Suceava. Și să le mulțumesc colegilor, să-i felicit pentru munca uriașă pe care au făcut-o pentru a renova acest sediu. De fapt, imaginile au arătat o clădire în centrul Suceviei, o clădire de patrimoniu, dar care, din păcate, a fost părăsită, abandonată 4 ani de zile, care a fost mai mult așa o carcasă decât altceva. S-a investit mult, s-a pus suflet și aici trebuie să-i mulțumesc lui Nelu Bălan. Nu e prima dată când mâna de gospodar se vede. Acest lucru l-a mai făcut Nelu Bălan și la sediu unde organizația județeană este astăzi. Și eu sunt convins că, așa cum scrie aici în spatele nostru, un obiectiv mare, câștigarea primăriei Suceava de către PDL, asta se poate și aici a fost o probă de lucru. Dacă poți să amenajezi un sediu, poți să amenajezi și un municipiu să arate european, Suceava. Și cred că această carte de vizită îl recomandă pe Ion Bălan, colegul meu, ca un om puternic de partid, un bun manager, un bun administrator, un bun gospodar și un bun sucevean. Am făcut eu această introducere pentru că astăzi inaugurăm acest sediu și vreau să vă spun că reconstrucția Partidului Democrat Liberal în această perioadă se face pe toate planurile.
și dacă vorbim de organizația noastră de la Suceava, să face și în domeniul infrastructurii a sediilor și cel mai mult în domeniul resursei umane. O să mai intervin în conferința mea de presă de azi să vă spun mai multe lucruri. Pot doar să vă spun că am intrat în linie dreaptă. Pe 30 noiembrie la Suceava va fi conferința județeană de alegeri și în felul ăsta ne pregătim ca la sfârșitul anului să avem toate structurile alese și să intrăm în campania electorală pentru europarlamentar. Oricum, prima cărămidă este pusă, organizația municipală. Au fost alegeri, Nelu Bălan a format aici o echipă foarte puternică, cu obiective foarte clare și noi vorbim de echipă. Și o să vedeți că încheiem și alegerile la județ și vom porni ofensiva pentru ca această zonă de nord, acest județ, să fie condus în administrația publică din nou de dreapta. E nevoie de investiții, e nevoie de pus Bucovina și Suceava pe harta României, că acum e dată jos, din păcate. E uitată, e ocolită. Și acest lucru PDL-ul poate să-l facă în mod categoric. A dovedit-o că o face, a făcut-o și este hotărât să o facă. Avem foarte mare segment de populație, simțim noi și din măsurătorile de sondaje, din sondaje, care este de partea asta. Nelu, te rog. Da, mulțumesc presei pentru prezența de astăzi aici. E un moment important pentru organizația municipală, inaugurarea acestui sediu și este important din două motive. Odată că am reușit să, într-un timp extrem de scurt, să ne mobilizăm, să demonstrăm că suntem o echipă și când mă refer la echipă, mă refer la toți cei care fac parte din biroul permanent local al PDL-ului Suceava. Au înțeles importanța, până la urmă, simbolistică a acestei clădiri și într-un termen atât de scurt, în 2 luni de zi,